bunicuța acolo pe balcon. I-am că miercuri, ora 4:03 după amiază. Bunicuța are vreo 80 de ani. Da, uite cum scațără și șterge peste tot balconul, tot pe împrejurul căsei, smulge burielile din drum care face parte din fața casei ei, din fața garajului. Mai sus acolo are oițe. Sunt bine tratate fiecare cu secția lor, cu căsuțele lor, cu terenurile lor. Așa sunt muncitori. Și la 80 de ani sunt burieni și alea la noi, la 50 de ani când ajung, să-și ăștia măr cu bicicleta. O zi bună vă doresc. Soarele încălzește Germania.